Atunci când am creat BIEF, noi ne-am gândit în primul rând la secția de foto-video de la Unarte. Erau acolo foarte mulți studenți care făceau filme sau artă video și pentru care nu exista un loc în care să poată fi văzute filmele, așa cum exista la UNATC Cinema Iubit. Și noi pe modelul ăsta ne-am gândit să creăm festivalul. Dar, de-a lungul anilor, pe lângă filmele pe care le-am luat de la Unarte, s-au adăugat și din alte zone. Fie sunt foști studenți ai UNATC-ului care au mers în zona de experimental, zonă care în UNATC în curiculă nu e cuprinsă foarte clar și nici nu e foarte încurajată, dar, spre exemplu, Vlad Feneșan și Barna Nemeti sunt un astfel de exemplu. Ei au terminat UNATC-ul și ulterior au mers în zona de experimental, fie din zona de artă vizuală sunt ori artiști consacrați, așa cum e Mircea Cantor, pe care îl avem în seara asta cu Sic Transi Gloria Mundi, sau artiști la început de drum, cum e Daniel Geamo, al cărui film Meniu e parte dintr-un proiect de artă video mai extins, care cuprinde și fotografie. N-aș putea să zic că avem chiar niște trenduri, dar niște microtrenduri. Unul dintre ele este legat de found footage. Mai mulți regizori am observat că folosesc materiale deja filmate pe care le resemnifică și de multe ori merg cu ele pe teme sociale sau politice. Multe filme sunt, din ce am văzut noi în selecție, legate de trecutul comunist al României. Și o altă micro-tendință ar fi subiectele foarte personale, povești personale, foarte intime, care țin de individualitatea fiecăruia. Decizia noastră n-a avut legătură cu închiderea cinematografelor, pentru că noi am luat decizia în septembrie, când nu știam nimic, bineînțeles, de ce avea să se întâmple. Noi am decis să testăm ceva nou, pentru că festivalul e ca un organism viu și am vrut să mergem către un public nou față de cel pe care îl avem deja la festival. Și atunci ne-am gândit să mergem în spații în care nu mergeam de obicei. Așa a pornit ideea asta, vrând să ne dezvoltăm publicul. Noua structură înseamnă pentru noi că, fiind festivalul întins pe 2 luni, n-am putut să avem un juriu cu noi. Ar fi fost imposibil să avem invitații pe care avem de obicei, știu și eu, un selecționer de la Kenzen, că ei sunt printre partenerii noștri, sau un selecționer de la Oberhausen, să-l aducem să stea în România 2 luni, ar fi fost foarte greu. Și atunci noi am renunțat la competiție. Competiția, într-adevăr, e importantă pentru că îi încurajează pe regizori atunci când câștigă un premiu și reprezintă și o oarecare ierarhizare valorică pentru public. Dar dincolo de ea, pe noi ne-a interesat să prezentăm filmele. Pentru un festival, cea mai importantă e întâlnirea între filme și public. Nu contează că ele sunt în competiție sau nu. Și atunci, da, am mers pe secțiuni tematice, dar necompetitive. Festivalul, atunci când e organizat într-o săptămână, e un eveniment foarte intens. Practic, oamenii, la modul ideal, ar trebui să vină să vadă 2-3 proiecții pe zi. Și asta cred că îi face de multe ori să aleagă o proiecție din, știu și eu, lipsă de timp și poate pe altele să nu le vadă. Și atunci noi, programând acum proiecțiile câte una pe săptămână, sigur că le dăm timp între aceste proiecții să-și planifice programul pe de-o parte și pe de altă parte, nu știu dacă film experimental e mai greu de digerat decât formele narrative. Cred că mai degrabă la noi nu există o cultură a reflexivității, a faptului că atunci când vii să vezi un film, asta implică și să-ți iei timpul de a-l asimila. Cred că acolo e, știu și o diferența între filmul narrativ și filmul experimental. Noi am ales niște spații culturale în care oamenii să știe că după proiecție pot să rămână, să discute, pe de-o parte, și pe de altă parte, fiind un spațiu cultural, implicit experiența vizionării presupune destul de multă concentrare pe vizionare și nu pe orice s-ar întâmpla în jur. Cu alte cuvinte, chiar dacă mergem la ICR sau la CNDB, nu cred că există atât de mulți factori perturbatori. Dimpotrivă, cred că e un public care poate, în mod normal, n-ar fi venit la festivalul de film experimental sau n-ar fi văzut experimental și poate acum să integreze și experiența asta.
Luna asta mai avem o proiecție la CNDB, la Centrul Național al Dansului. Este o proiecție pe 17 decembrie, dedicată expresivității corpului. Sunt și filme de dans și filme inspirate din performance-uri și asta e ultima proiecție pe anul ăsta. Iar anul viitor, în ianuarie, o să avem mai multe proiecții. N-am să spun încă locațiile, dar ca teme avem Experiments Out of Control, Love is the Wildest Experiment și încă o proiecție pentru tineret.